Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit de această dată la o nouă etalare în ceștile de cafea și anume să vedem cum va fi luna decembrie pentru voi. Și avem două variante, varianta numărul 1 ceșcuța albastră și varianta numărul 2 ceșcuța vișinie. Sper că v-ați hotărât ce ceșcuță vă atrage mai mult, poate vă ghidați în funcție de culoare, poate în funcție de variante, 1 sau 2, după numere, da? Fiecare în funcție de cum consideră că este mai atras. Bun, dar voi începe cu prima variantă și anume această ceașcă albastră. Din câte văd aici, pentru voi, luna decembrie este o lună plină de bucurii, plină de vești bune și frumoase. Văd că o parte dintre voi chiar mergeți probabil la un drum sau vine cineva la voi de la un drum. Cred că chiar organizați un fel de întâlnire cu toți membrii familiei, pentru că aici sunt foarte multe persoane care se întâlnesc, dar în sens de bucurie, nu în sens de supărare. Pe unii chiar văd că chiar veți face niște oameni de zăpadă, de ce nu? Și iar la această întâlnire aflați inclusiv de faptul că două persoane poate s-au logodit sau poate chiar s-au căsătorit. Dar nu este nimic exclus să aflați inclusiv că o femeie mai brunețică, cu părul închis la culoare, probabil cu ochii verzi sau albaștri, urmează să dea naștere unui copil. Da? Poate să fie și un astfel de eveniment. Bun. Mai văd aici că vă întâlniți cu o persoană care vă este foarte credincioasă. O persoană pe care poate n-ați mai văzut-o de mult sau poate cu care n-ați mai vorbit de foarte mult timp, dar acum vă regăsiți cu foarte mare bucurie. Este o persoană care este destul de credincioasă și chiar fidelă. Această persoană, nu știu, poate că îi place matematica acestei persoane sau poate că este o persoană care are inițiala P sau are în viața sa poate o mamă, poate o soră, o femeie care e un pic mai cochetă. Nu vorbim despre în sens de, când m-am referit la această persoană, nu m-am referit în sens de soție sau iubită sau ceva de acest gen. Poate că voi sunteți așa o persoană mai cochetă și vă întâlniți cu această persoană. Da? De întâlnit oricum vă întâlniți, dar poate că voi sunteți persoana care ajutați această persoană să fie fidelă, credincioasă și așa mai departe. Văd că este o ceașcă cu foarte multe vești bune, cu foarte multe bucurii, dar și cu foarte multe întâlniri. Întâlniri, bineînțeles, plăcute, nu pot să zic că sunt, chiar nu văd momente de tristețe pentru voi în această lună decembrie, ci mai degrabă aș putea spune că în această lună decembrie vă gândiți destul de serios, poate că ca pe viitor să vă schimbați casa sau să planificați ceva mai stabil. Văd o inițială de M, de F, de P, de L chiar. Văd că foarte mulți dintre voi simțiți nevoia de relaxare. Poate că ați trecut printr-o, nu știu, o perioadă un pic mai grea. Cred că acum, poate în urmă cu 5 zile, 15 zile, ceva de genul, au fost niște evenimente care
v-au produs un pic de tristețe, dar nu ceva care să vă doboare. Este ceva care pot să spun în primul rând că ați schimbat anumite lucruri în viața voastră. Adică dacă nu se întâmpla această supărare din ultima perioadă, cred că n-ați fi schimbat acele lucruri. Acum fiecare dintre voi știți ce anume nu vreți să mai repetați de acum înainte. Și prin ce anume, prin ce situație negativă ați trecut. Pentru voi văd că există un motiv de ușurare care ar urma să vină în viitorul apropiat și poate că și din acest motiv sunt anumite lucruri pe care deja începeți să le planificați pentru anul viitor și deja începeți să puneți niște baze. Să știți că chiar mai văd aici faptul că indiferent dacă v-ați despărțit de curând de cineva sau nu, în această lună de decembrie veți avea parte de o nouă relație sentimentală, socială, financiară sau chiar economică. De ce nu? Acum, e clar, nu pentru toată lumea va fi o nouă relație sentimentală. Pentru alții poate să fie pur și simplu socială sau cine știe. Așa cum am zis, dați drumul la niște proiecte și de ce nu să faceți o afacere împreună cu altă persoană. Da? Deci se poate întâmpla și o astfel de situație. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate întâmpla tuturor la fel. Cert este că fericirea în această lună decembrie bate la ușa voastră. Veți avea un succes destul de considerabil la orice vă propuneți să faceți în această lună decembrie. Dacă vreți să schimbați, nu știu, ceva prin casă, dacă vreți să dați drumul la un proiect nou, indiferent ce idee aveți sau ce idee vă vine pe parcursul lunii decembrie, că poate încă nu aveți idee ce vreți să faceți pe mai departe, dar așa cum am spus, în această lună decembrie vă vin foarte multe idei și indiferent de ce idei vă vin, important este să le notați undeva. De ce? Pentru că mai apoi le veți pune în practică și vor fi cu noroc pentru voi. Ce pot să mai spun aici? Mai spun faptul că văd că aveți într-adevăr sau a făcut deja parte din viața voastră o persoană destul de autoritară, o persoană, poate că este vorba de o persoană cornută, dar nu neapărat, dar această persoană a fost destul de toxică pentru voi și această persoană își dorește reîntoarcerea înapoi în viața voastră. Însă, așa cum am spus, este o persoană destul de toxică și nu cred că vă mai doriți să facă parte din viața voastră. De ce? Pentru că această persoană, chiar dacă vine cu ideea de reîntoarcere, asta nu înseamnă că și face lucrurile în așa fel încât să vă întoarceți la această persoană. Adică vine la fel cum cunoașteți voi această persoană, la fel de autoritară, la fel de poate critică, da? Sau poate că este genul de persoană care umilește, care jignește destul de mult. Da, și atunci nu înseamnă că dacă acum se reîntoarce, înseamnă că face lucrurile într-un sens diferit, ci din contră vine doar pentru a vă supăra, da? Cumva această persoană încearcă doar să vă vadă supărate pentru că, nu știu, poate că postați voi ceva pe rețelele de socializare și vede că vă este bine sau ceva de acest gen și în momentul în care vede acest lucru, imediat vine într-un fel negativ, mai puțin plăcut, da? Și atunci, ca să nu să vă taie din fericirea pe care o aveți și pe care poate o postați pe rețelele de socializare. Cheia însă în toată această situație este la voi. Dacă voi vreți să vă împăcați cu această persoană, bineînțeles că nu vă oprește nimeni, însă trebuie să țineți cont că lupul schimbă părul, dar năravul ba. Acum, e clar, depinde de fiecare dintre voi dacă vreți sau nu vreți să îi mai dați șansă acestei persoane.
Ceea ce trebuie să mai țineți cont este faptul că alături de această persoană vor urma situații care se vor tot repeta și care mereu se termină pe același ton. Adică această persoană nu caută să schimbe ceva pentru că consideră că de fiecare dată are dreptate și că voi sunteți o persoană care trebuie să vă schimbați. Bun, pe lângă asta mai văd aici faptul că poate aveți un șef sau o persoană, oricum mai matură decât voi, matură și în gândire, matură și ca vârstă, care vine și încearcă cumva să vă deschidă ochii sau încearcă cumva să vă spună ce faceți bine și ce faceți rău, dar nu o spune într-un sens negativ, ci o spune pentru ca voi să reflectați mai mult asupra deciziilor voastre, în funcție de ce decizii luați, pentru că nu întotdeauna până în prezent ați luat decizii bune, dar acum această persoană vine și încearcă să vă explice unde ați greșit, de ce ați greșit, deci într-un sens tot bun pentru voi. Pe lângă, uite aici ce frumos avem, o fată, o fetiță, un copil cu ochi căprui, sau poate sunteți voi cu ochi căprui și în această lună decembrie vă purtați un pic mai copilăros sau cine știe, poate că vă vine acest copil în casă. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Da, văd că aici la voi cifra 5 se repetă foarte mult. Această cifră 5 aduce foarte multe schimbări în viața fiecăruia dintre voi. Acum, e clar, bineînțeles că în funcție de ceea ce am spus, fiecare dintre voi trebuie să fie atent sau atentă la schimbările care pot veni, pentru că dacă vă mergeți, dacă mergeți, cum se spune înainte, mergeți pe drumul bun, dar dacă vă reîntoarceți, așa cum am zis, la acea persoană care este destul de autoritară, cu voi lucrurile nu mai merg în sens pozitiv. Aici, fiind o etalare generală, bineînțeles că nu putem finaliza această ceașcă spunând da, o să fie doar fericire maximă sau o să fie doar tristețe maximă. Nu, asta depinde de fiecare dintre voi cum acționați. Pentru că dacă vă este milă de această persoană din trecutul vostru care vine la voi, e clar, nu mai este fericire. Pentru că acestei persoane nu este milă de voi. Dacă vă mergeți pe drumul vostru, atunci, bineînțeles, veți avea parte de fericire. De asta am și spus, nu putem decide, nu se poate decide pentru fiecare dintre voi. Fiecare dintre voi decide pentru el însuși. Aici văd că veți mai avea parte de o ofertă care deja a venit spre voi, sau poate că va veni în viitorul apropiat. Este o ofertă sau poate că această persoană din trecutul vostru vine cu această ofertă și stați destul de mult pe gânduri dacă să mai acceptați această ofertă sau nu. Este posibil ca această ofertă să fie de la o persoană cu inițiala P sau D, sau poate să fie, dar această ofertă cumva vine tocmai pe motiv că acestei persoane îi este frică că vă pierde definitiv. Pentru că chiar dacă poate voi i-ați spus deja acestei persoane că nu mai vreți o împăcare, că nu mai vreți să fiți cu această persoană încă mai speră, are frica că îl veți părăsi pentru totdeauna și atunci caută tot felul de lucruri pentru a veni în întâmpinarea voastră. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să se sfătuiască inclusiv cu o persoană din zodia Rac sau Scorpion pentru a veni înspre voi și cum să vină înspre voi sau poate că, de ce nu, poate că apelează la persoana aia tocmai pentru a face tot felul de ritualuri pentru a vă atrage înapoi. Da? Dar ideea este că, indiferent de oferta cu care vine această persoană, nu este ceva pozitiv pentru voi, ci din contră lucrurile s-ar repeta și după voi veți avea de pierdut. Cam astea au fost informațiile pentru cei de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2, această ceașcă vișinie.
și să vedem și pentru voi. Păi la voi se pare că în această lună decembrie sunteți mai mult acasă. La voi nu cred că faceți foarte multe drumuri, sau cel puțin mare parte dintre voi vă gândiți să rămâneți acasă în sânul familiei și poate că alții vin la voi. Din câte văd aici, da, așteptați pe cineva să vină la voi. Probabil că în acest moment nu știți dacă persoana respectivă vine sau nu. Aici nu vorbim neapărat de persoane de sex opus, ci mai degrabă văd că sunteți două femei care voi așteptați să vină la voi această femeie. Dar momentan această femeie nu știe sigur dacă poate veni sau nu și cred că poate că chiar v-a deranjat cu ceva, v-a supărat cu ceva și poate nu are suficient curaj pentru a veni la voi. Da? Deci poate să fie o soră, o prietenă bună, da? Poate să fie oricine de această natură. Văd că mergeți undeva, poate o parte dintre voi vă gândiți să mergeți în Italia sau aveți ceva legătură cu Italia, dar o parte dintre voi vă văd că vreți să mergeți undeva și vă îmbrăcați destul de bine, inclusiv cu cizme în picioare, sunt niște cizme mai aparte pe care le luați în picioare, le încălțați, poate să fie poate mergeți la schi, da? Și acei clăpari, da? De asta am zis că sunt un pic mai diferite aceste cizme. Dar la fel și voi așteptați cumva niște vești de la persoane cu inițiala T, M sau A. Aici printre voi mai pot fi persoane care se gândesc la începutul să înceapă ceva nou, poate fi o relație, poate fi o afacere sau poate că vă gândiți să faceți un drum, dar asta nu înseamnă că îl și faceți acum în luna decembrie. Și cumva vă gândiți că dacă veți face acel drum, veți afla anumite noutăți, anumite vești care cumva aduce o ușurare în viața voastră. Nu știu, poate aveți de dat un examen, da? Și vă gândiți că trebuie să mergeți în locul respectiv să vă dați examenul. După ce ați dat examenul respectiv, bineînțeles că veți simți o ușurare. Deci cam așa este drumul acesta. Acum, bineînțeles, nu pentru toată lumea este un examen, dar poate să fie un proces, poate să fie orice de această natură. Sau poate că pur și simplu stabiliți să vă întâlniți cu cineva și porniți la drumul respectiv. Da? Și până porniți la drum simțiți o oarecare greutate, după care lucrurile se rezolvă. Aici puțină atenție. De ce? Pentru că acolo unde este cazul și se poate, este posibil ca în această lună decembrie să rămâneți chiar însărcinate, dar dacă nu în luna decembrie, în luna ianuarie cu siguranță, da? Deci doar în cazurile unde există această posibilitate. Văd că veți discuta cu un bărbat sau vă veți întâlni cu un bărbat care poartă ochelari. Această persoană este ca un tată, poate fi un tată, un unchi sau poate un bun sfătuitor sau poate chiar un preot la care mergeți cu care mergeți să vă sfătuiți. Și această persoană, pentru că această persoană este o persoană destul de educată, este o persoană care citește foarte mult, este o persoană care dă sfaturi foarte bune, de asta am zis că poate să fie inclusiv un preot, dar cumva ideea este că prin sfatul pe care vi-l dă această persoană, lucrurile în viața voastră se schimbă, dar se schimbă radical. E ca și cum, dacă până acum ați avut o viață în care aveați impresia că nimic nu merge, că totul stă pe loc, că lucrurile nu se leagă între ele, acum după ce mergeți la această persoană, toate lucrurile se schimbă de la o zi la alta într-un ritm destul de alert, aș putea spune.
Aici văd că veți mai avea inclusiv parte de un câștig. Nu știu, poate să fie un câștig la loto, poate să fie o muncă pe care ați prestat-o cu ceva timp înainte și acum vă luați bănuții, poate să fie orice, sau poate ați dat niște bani împrumut și acum acei banii recuperați, deci da. Deci veți avea parte de un câștig la care nu vă mai așteptați să se întâmple. Pentru persoanele singure, văd că vă găsiți pe cineva în această lună decembrie, alături de care să vă petreceți sărbătorile, de ce nu? Avem inițiala L, inițiala A, inițiala I, inițiala J. Da? Poate să fie numele vostru sau poate să fie numele celeilalte persoane. Văd foarte multe litere în această ceașcă. Nu știu dacă e problema că voi trebuie să vă întâlniți cu foarte multe persoane sau toate aceste litere sunt pentru că, așa cum am spus puțin mai devreme, poate că până în acest moment vi s-a părut că viața voastră stagnează, că nu are niciun fel de schimbare, da? Poate vi s-a părut că zilele sunt mereu la fel, dar uite că acum în această lună decembrie totul se schimbă destul de radical în viața voastră. Și veți avea parte de tot felul de evenimente. Într-adevăr, sunt evenimente și mai plăcute și mai puțin plăcute, dar pe ansamblu este o lună destul de bună. Văd că planificați să vă întâlniți la un drum cu o persoană dintr-o zodie cornută, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar cred că intervine ceva în ultimul moment și parcă nu mai puteți să porniți la acel drum și este posibil ca să vă sfătuiți cu persoana și să vină persoana la voi, însă persoana este destul de reticientă și este posibil să spună din start nu vin, că nu pot, că nu vreau și așa mai departe. E ca și cum vă zice, dacă vrei vino tu, dacă nu, lasă-mă în pace. Da, ceva de acest gen. Bun, hai să vedem altceva. Da, văd că veștile vin la voi, inclusiv de la persoane care sunt la distanță, inclusiv de la persoană cu inițiala F sau poate că se află într-o țară cu inițiala F. Sau poate că veți cunoaște această persoană prin intermediul rețelelor de socializare și se află în altă țară, da, și comunicați mai mult prin internet. Și dacă cumva vă faceți planuri să vă întâlniți, nu cred că vă veți întâlni acum în luna decembrie, dar probabil începând cu luna ianuarie, cumva veți stabili și acest lucru mult mai bine decât până în acest moment. Aici văd că această persoană este cel gen de persoană destul de mândră de sine și care face un pic lucrurile destul de egoist, adică le face cumva în favoarea sa, nu prea le face în favoarea voastră. Deci, din acest punct de vedere, cam trebuie să fiți atente, pentru că altfel, după aia, văd că rămâneți destul de triști sau triste. Da, văd că aveți parte de destul de multe câștiguri în această lună decembrie. Într-adevăr, poate să fie vorba de câștiguri micuțe, dar ideea este că aceste câștiguri totuși vin la voi. Totuși, voi vă gândiți să faceți un drum, dar acest drum îl faceți cumva din dragoste, îl faceți pentru o persoană la care țineți foarte mult. Aici nu vorbim neapărat despre o persoană pe care o iubiți, poate să fie vorba și despre o persoană la care pur și simplu țineți foarte mult. Poate să fie, această persoană poate să aibă inițiala S și să fie undeva destul de departe de voi, dar văd că vă gândiți să mergeți la această persoană și chiar este posibil să faceți acest drum, sau poate că pur și simplu vă gândiți să plecați undeva
2-3 zile și acolo este posibil să întâlniți o persoană cu inițiala S, o persoană cu care să vă înțelegeți foarte bine, n-ar fi nimic exclus aici, pentru o parte dintre voi să fie vorba inclusiv de o scurtă aventură, de ce nu? Sau poate că, cine știe, se poate înfiripa și o relație stabilă. Da? E clar, depinde de la persoană, de la caz la caz, nu pentru toate persoanele este aceeași situație. Pe lângă asta văd că vă gândiți inclusiv să vă cumpărați un obiect nou și nu doar că îl cumpărați, dar îl și folosiți destul de des. Nu știu, poate să fie inclusiv un lănțișor, un colier pe care să îl cumpărați pentru că vă atrage foarte mult și să-l puneți la gât și să nu-l mai dați jos. Sau poate să fie vorba de o brățară sau poate să fie vorba de, cine știe, poate ceva vestimentar, da? Vă place foarte mult și purtați lucrul respectiv destul de mult. Adică e ceva care poate vă cumpărați un telefon, poate doamnele își cumpără o poșetă, poate nu știu, ceva de această natură sau poate că, așa cum spuneam mai devreme, vorbeam de la începutul etalării de cizme, poate că vă cumpărați o pereche de cizme pe care le simțiți la sufletul vostru și nu vă mai dezlipiți de ele, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Dar este bine că și această lună decembrie, chiar dacă mai sunt ele și cu lucruri mai puțin plăcute, se va termina într-o notă destul de bună, destul de liniștită și chiar destul de frumoasă pentru o parte dintre voi și n-ar fi nimic exclus aici, ca o parte dintre voi, începând cu această lună decembrie, să planificați ceva în sens de peste 15 luni să auzim de o nuntă, de ceva măreț, să schimbați casă, să, nu știu, veți planifica ceva, veți spune ceva, ceea ce se începeți acum în luna decembrie, cumva peste 15 luni se va vedea succesul vostru, veți culege roadele, indiferent ce puneți în plan în această lună decembrie. Bineînțeles că fiecare dintre voi are anumite planuri, unii se gândesc poate mai mult la iubire, alții poate la altceva, dar pe ansamblu și pentru voi sunt niște schimbări destul de benefice în această lună decembrie. Și cum se spune pentru toți, se pare că dragostea bate la ușă într-un fel sau altul. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!